Salut, eu sunt Ștefan și bine v-am găsit la un episod de Shadow Fight. Ok, vedem povestea. O să vedem povestea normal. Mam, de când nu ai jucat Shadow Fight? E Shadow 3 sau 2, nu știu, 3 sau 3. Aba na. Da. Stai Shadow. Shadow. Eternity, I am doomed to wander the world and fight the demons I free. E tare jocul, extrem de tare. N-am ajuns la asta, la nimeni n-am ajuns, abia l-am instalat, adică acum câteva minute sau o oră, nu știu. Habar. Link. Am bătut pe cel mai prost din echipa lui. Am ajuns la al doilea. Am uitat cum se numește. Brick. Și e imposibil. Arată și cu imposibil. Cu mov. Adică arată cu mov. Și e imposibil dacă arată cu mov. What the... Așa, se încarcă foarte greu, dar e un joc foarte tare. Da, îmi zice aici că n-am baterie, dar țin încărcat totuși. Și nu știu cum să vă zic, dar eu mi-am cam pierdut pe rușii. Da, au zburat, s-au dus. Dar stați liniștiți că o să-mi cumpăr eu altul. Și erau doi, deci... Cred că s-au despărțit, unul într-o parte, unul într-o parte. Leo ăla e la mare. Bă, da, i-am pierdut de mult timp. Adică asta de mult timp. De 2 de ei. Da, am eu un plan. Nu, e cu bani, nu dăm. Ok, mi-am luat armură, am trecut de primele arme. Și cască mi-am luat și am luat ghearele. E foarte tare. Și noi, normal, nu ne batem la Lynx, pentru că o să ne ia din viață și da, cine se bate acolo, ok. Și oricum nu prea am, sunt la început și nu prea am arme bune, armură bună. O să dăm aici. Ok, așa, frumos. Dăm frumos, curplă tot timpul. Ok. Se încarcă greu, dar o să vedeți, voi sunt foarte bun la asta. Primul. Asta îl bat imediat. El mi-a luat din viață, what? Se pare că nu stă așa bun. Bun. Eu sunt cel cu gheare. Adică cel din partea asta. Că de stai puțin. Dar nu mai trage. Nu mai da, adică. Uite cum mă boate asta. Uite, asta sunt eu. Cel care dă cu gheare. Asta. Okay. Cel din stânga. Sau, nu știu. Da, cel din dreapta acum. Ok, l-am bătut. Asta sunt eu, da. Asta. Acum jucăm cu... Bun, mi-a tras o de aia după că gata ești. Așa mi-a zis.
datul și mori. Fă-ți o favoare și mori. I-am tras-o chiar, i-am luat o braț din viață. Gata, mor. Sunt o groază de deștea, dar noi nu o să jucăm cum ar fi toate ziua, că o să se întrerupă filmarea. Normal. Adică vreau să spun, nu, că eu filmez cu telefon. Pe Mobizen. De asta se vede. Nu! Dar nu mă mai bate, frate, cu top. Nu mă mai bate. Mamă. O serie de fracturi consecutive. Dar nu mai trage cu chestia aia. Topor. Scuzați-mă. What? De ce mi-a dat viața așa? Gata ești. Sfârșit de joc, ești mâncat. Dacă nu ești mâncat, dacă faci asta. Gata, mort. Fii mort. Fă-ți. Gata, sunt mort. Nu! Mamă, câtă viață am luat. Dacă rezist. What the? Nu am rezistat. Bun, o să... Bun, ce-am făcut? Așa, ce am făcut, ce am dat? Sper că nu trebuie să plătesc. Nu. Ok. Pot să le iau? Am dat pui. Mamă. Scuzați-mă. Ok. Calmează. Ok, dăm aici. Ne batem la asta. Cred că a început de mult. Eu eram atent la ce. Ok, să-i dăm tu. Te rog, dăm să... What? Ok. Nu am mai jucat cu asta, dar sigur o bat. Wow. Shadow. Eu sunt asta. Sper să nu mă bată. Nu o să mă bată. Stai mă, ce armură bună are! Nu o să bat. Are și arme bune și armură bună. Adică, uite-te și tu, mă. Uite-te cum mă bate. Când îi dai multe lovituri și se blochează telefonul, s-a încupat imediat. Că nu mai da. Jocul a început să fie mai greu. Eu acum am bușit, efectiv, telefonul. What? De ce are armură așa bună? Gata, ești. Încată, sfârșit de joc. Încolțită, nu mai poți, mic. O să mă moare direct. Ce nab sunt. Nu sunt nab. Mamă, cât de mult i-am dat. O să mă moare. Dacă mai dau o de aia, în cap, nu mai sunt. Gata, omor, stai să vedeți. Dacă îi dau un picior sau ceva, am omorât. Asta e a doua rundă? A treia.
Mamă, nu o să câștige. Uite cât de puțin viață am luat. Nu, întoarce-te. Ai, dă-mi mai... Da. What? Mi s-a blocat telefonul. I-am dat multă viață. Pe jos cu tine! Pe jos, pe jos, pe jos. Cum drăznești, mă? Gata, gata sunt. Gata sunt. Dă-i! Nu pot. Gata. Am omorât-o. Doamne, nu credeam că pot omorâ pe asta. Doamne, nu pot să cred. Și știți ce nu mai pot să cred? Că mi-am pierdut pe rușii. Stați puțin. Ok, și am revenit. S-a încărcat. Puțin s-a mai încărcat. Dar o să pun pauză până se încarcă. S-a încărcat și noi dăm... Cred că putem să ne luăm armă bună. Armă. Cred că am zis armură. O să pun pauză. Și gata. Dă-te. Bun, mi-am cumpărat. Bun. Acum să ne luăm armură. Dacă putem. Bui, nu știu. Habar n-am. Ok, hai să ne batem. Nu prea mai am energie, adică am, dar nu mai am așa de mult. Dar măcar e bine că am, dar nu așa de mult. Ok. O să pun pauză. Ok, hai că începe. Mamă, am doi. Ce armură bună are? Nu are. Mă, nici măcar nu m-a atins, ești nebun? Am tras chestia și gata ești. Cred că nu o secundă l-am bătut. Vine asta. Dai. Sfârșit de joc, s-a terminat. Nu mă bat. Nu o să mă bată. Uite. Nu! Dar nu mă bat. Nu mai da. De ce dai? Gata. Am dat sulța pe ea și gata ești. Asta are armele proaste. Dar armura e extrem de bună. Ne trebuie sau chiar cumva? Sau nu are armură bună? Are. Gata. Ninja. Mă duc cu ninja. Ninja. Îl fac praf. I s-a blocat telefonul, efectiv. I-am luat multă viață. Sau nu i-am luat nimic. Dă-i! N-ai armură bună. Te fac praf. Nu te mai da tu mare cu bețele alea. Mort? Ce că mort? De ce nu mi-a mai dat viață? Mi se pare că ăsta are noroi pe față. Și eu când eram mic îi ziceam noroiosul. Chiar dacă îl cheamă ninja, dar
Ziceam noroiosul. A rămas o poreclă așa, noroiosul. Amintire, mă. Amintire. Încă n-am ajuns la Lynx, dacă vă întrebați cumva asta. Nu mai dacă... Oricum te bat. I-am tras suliță în cap. Gata ești, gata ești. A, nu. Nu mai da. Oh, ce-ai făcut, noroiosule. O să-mi dea foarte puțină viață. O să vedeți. Ne. Și asta e extrem de bun. Ne. Are armură bună. Sau... Ne. Uite-mă că dintr-o sabie m-a urât. Dacă putem să ne luăm armele alea. Dacă. Și vreau să vă zic ceva. Deci, eu nu vorbesc așa cum se aude. Eu vorbesc am altă voce, dar în filmări nu se aude bine, n-am. Nu, ce să-i fac? Poate că n-am cameră și filmez cu telefonul. Habar nu am. Și dacă putem să ne luăm armele, mai dăm o rundă și gata. Nu mai. Nu pot. Cred. Nu putem. Hai să-l upgrade-ăm. Încă unul. Încă de asta. Încă de asta. Canel. Gata, am upgradat și dăm aici. Să ne jucăm mai mult. Dacă le-am așa upgradate, nu așa de mult, plus. Eu am răpăt din 2 lovituri. Sper. Adică asta plănesc. Da. Mă joc cu asta. Mă atinge. Gata, mort. Te-am pupat. Da. Ce umbre. Realiste. Cât de multă viață am luat. Nu. Ok. Am dat ceva pe asta. Dar nu mai bate. Uite bă ce-mi dă. Că nu sunt atent. Trebuie să dau X. Să nu se mai vadă așa. Ok, am dat. Gata. Sfârșit de joc, ești mâncat. Gata. Mâncat ești. Sper că nu-mi dă puțin. Da, îmi dă puțină viață. Da. Normal. Că sunt Ștefan. Da. Și nu că trebuie să-mi dea foarte puțină viață. Ninja, stai cu minte. Vrei să-ți trag o sulță? Nu pot să cred. Nu pot să cred. Nu mai trag, nu mai da. Shadow Fight. Gata, ești mâncat. Sfârșit de joc. O să mă bată. O să vedeți. Uite cât de viață mai am. Iau și eu puțin la coală și îmi dă încă o sabie. Deci încă o sabie mai dă și mă omoară. Trebuie să fiu pregătit. Cum ar fi fue. Bam. Cablam. Sfârșit de joc. Mâncat. Mai rudă.
Gata, mort. Uitați-vă cât de puțină viață am. Așa o să rămân și în runda asta. E foarte puțină. Nu face praf. Oh. Nu bate bine asta. Dar cum? Sunt umbre astea. N-are cum să fie adevărat, știți, nu? Asta e logică, nu e adevărat bătaia asta. Sunt umbre. Cum ar fi. Mort! A! Gata, mort! Mam, ce bun sunt! Ok. În următoarea rundă sunt praf. Gata, nu mai pot câștiga, știți? Nu? Sunt mâncat. Ja. Și asta mai e și bun. Uite, sunt mort. Ok, nu-i nimic. Cred. Nu-i nimic. O să pun pauză. Ok, filmăm. Dăm aici la arme. Sigur putem să câștigăm. Să luăm arma aia. Adică, wow! Sper că putem. Eu sper asta. Wow! Sper să nu se întrerupă filmarea, că am filmat cam mult. Wow! Nu putem să luăm. Bun. Pa. Dați un like. Pa.